Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vorbim despre cele 5 mituri ale neputinței, respectiv acele idei fixate care ne mențin în neputință. Desigur, neputința poate apărea și cel mai frecvent apare în copilăria mică atunci când părintele face abuz de autoritate, abuz de dominanța și superioritatea sa. Desigur, adultul este superior și dominant copilului. Mare parte din educație se bazează pe acest lucru, din păcate. Sper ca în următorii ani partea de educație a copiilor să se mai schimbe puțin și să aibă în vedere copilul ca ființă care există, nu doar ca jucărie sau ca o chestiuță care creează probleme și trebuie învățată să fie cu minte. De acolo se naște prima dată neputința, dar nu există doar acolo. Se mai întâlnește și pe parcursul vieții. E adevărat, oricât mi-aș dori să ajung pe lună mergând pe jos, nu o să pot acest lucru. Sunt neputincioasă în această privință. Pe de altă parte, și această așteptare sau această dorință este fantezistă și reală. Astfel avem în vedere un raport corect în realitate față de așteptările, dorințele noastre și ceea ce putem obține în mod real. Pentru că, deși narcisicului îi place să spună că poate să facă tot și poate să obțină tot și totul îi se cuvine, este, bineînțeles, o fantezie cap-coadă. Nu există așa ceva și nimeni nu poate face orice și nu poate deține totul. Tot timpul. Poate pe perioade scurte, dar nici măcar așa. Suntem învățați în perioada adultă să devenim neputincioși în fața patologiei, pentru că patologia are propriul ei de mers. În fantezia aia utopică, idealistă pe care o are și o promovează, nu putem să facem nimic. Nu putem să fim atât de perfecți, nu putem fi atât de prezenți, nu putem fi atât de toleranți și așa mai departe. Pentru că sfidează logica, normalitatea firii și sfidează natura umană în sine, sfidează realitatea însăși. Dar, puși într-o situație în care ne dorim, ne place, vrem să fim acolo, ne place să visăm, ne place cum ne face să ne simțim acest vis. Ajungem la un moment dat să ne simțim neputincioși. Indiferent cum ar fi, neputința a fost în trecut. Dacă astăzi te gândești cum să ieși din neputință, este clar că nu mai ești neputincios. Cât timp ești în neputință, nu găsești nicio soluție, nu cauți nimic, nu existi. Dar atâta timp cât cauți să afli, să înveți, să înțelegi, să scapi de acolo, este primul pas către a nu mai fi neputincios. Ca atare, cea mai mare greșeală este să ne păstrăm în neputință atâta timp cât nu mai suntem. În mod real, am fost neputincioși și tot în mod real, astăzi nu mai suntem neputincioși. Sunt 5 idei care în psihologie se numesc mituri pentru că sunt idei fanteziste disfuncționale. De cele mai multe ori sunt transmise transgenerațional și reprezintă fricile, precauția și incapacitatea altor oameni. Au fost transmise ca un fel de învățăminte, pe de altă parte, scopul lor în sine era fie-ți frică și să nu poți. Lucru care la vremea aceea poate au fost reale, acum nu mai sunt. Spun poate pentru că dintotdeauna a existat posibilitatea de a acționa și de a reacționa. Faptul că societatea avea anumite principii și valori și nu era foarte permisivă față de anumite acțiuni și reacții este mai puțin semnificativ.
Pentru că și atunci se putea reacționa, doar că trebuia să ai curajul să înfrunți comunitatea. Acum, comunitatea s-a schimbat. Principiile și valorile s-au schimbat și este cu totul altceva. Dar atunci când vorbim despre miturile neputinței, având în vedere că neputința este extrem de individualizată și de personalizată, sunt de obicei mituri care continuă să ruleze disfuncțional și să perturbe activitatea normală psihică din interiorul fiecărui individ. Și acestea sunt cele mai periculoase, pentru că una e când le aud din exterior și o presiune externă la care găsesc o modalitate să mă adaptez la ea, dar să am și eu libertatea să exist. Alta este când aceste mituri funcționează în mine și rulează pe fundal, mă coordonează și mă ghidează fără acordul meu și nici nu-mi dau seama când le stimulez și le amplific în detrimentul meu. Primul dintre aceste mituri este: lumea este ostilă și periculoasă, iar eu sunt prea mic și insuficient de pregătit să fac față la toate astea. O să mă distrugă. Este fals, pentru că această credință se naște în relația abuzivă, în relația toxică, în care părintele îi spune copilului: tu ești mic, nu știi nimic, eu știu mai bine decât tine. Fă ce spun eu, nu mai gândi tu că gândești prost, las că știu eu mai bine. Se perpetuează în relația toxică. Eu sunt partenerul care decide, eu știu mai bine, eu am puterea. Tu habar n-ai, tu ești nebună sau ești proastă și nu știi ce zici, eu sunt un intelectual și știu eu mai bine. În realitate, majoritatea oamenilor sunt buni. Majoritatea oamenilor sunt mai înclinați să ajute și să susțină decât să respingă. Poate o să spuneți: ok, nu am văzut asta în jurul meu, lumea este rea, este bârfitoare, abia așteaptă să spună etichete, abia așteaptă să te critice. Depinde în ce cercuri vă învârtiți, pentru că nu sunt toți oamenii așa. Poate, într-adevăr, este mai greu să găsiți oameni mai buni sau mai de calitate, oameni care valorizează sănătatea și nu epatarea și acest model al narcisicului de succes. Pe de altă parte, lumea în sine nu este ostilă și nu este periculoasă. Este lumea formată din oameni, la fel ca dumneavoastră, oameni care au nevoie de atașament, care au nevoie de încredere, oameni care preferă să-și conducă viața în relații sănătoase și să trăiască o viață calitativă. Deci, nu, este un mit, este fals. E adevărat că va fi greu să credeți că este fals. Va fi greu să înfrânați impulsul de a vă apăra și de a vă retrage și de a vedea pericole peste tot. Că vă veți simți extrem de disconfortabil și vă veți simți ca și cum vă riscați viața încercând să aveți încredere în oameni. Pe de altă parte, este și salvarea dumneavoastră. Este și ieșirea din neputință în același timp. Un alt mit este catastrofizarea. Tendința de a vedea în consecințe doar răul. Totul se va termina rău, totul va fi rău, totul va fi pierdut și va avea un deznodământ catastrofic. Iarăși este fals, pentru că rare ori oamenii ajung să trăiască catastrofe sau calamități reale. Se întâmplă, sigur, dar cele mai multe se întâmplă pe baza modificărilor naturii, nu pe baza a ceea ce fac oamenii. E adevărat, există și războaie, există și lucruri rele care se întâmplă în lume. Însă, nu neapărat tot ce veți trăi în viața dumneavoastră se va termina rău, ci dimpotrivă. Dacă aveți grijă și aveți determinare să puneți un plus de bine în viața dumneavoastră și să aveți un dram de optimism realist, lucrurile se vor îmbunătăți major
Și atunci când sper într-un final pozitiv sau într-o consecință pozitivă, constructivă, sigur, nu mai sunt în neputință, iar controlul se întoarce înapoi la mine. Un alt mit este sentimentul de a fi lipsit de putere, că orice fac nu are niciun impact asupra celorlalți, că orice aș face nu produce nicio schimbare, că eșuez în absolut tot ce fac și o anumită resemnare în eșec. Adică m-am obișnuit să nu pot să am nicio putere. M-am obișnuit ca orice aș face să nu aibă niciun rezultat, niciun impact, niciun efect, în afară de un efect negativ. Este bine să fiți foarte conștienți de faptul că orice faceți produce o schimbare. Absolut orice. Chit că era liniște în relația toxică și faceți ceva și abuzatorul se enervează, este un impact, este un efect. E adevărat, este un efect negativ pe care nu-l doriți. Pe de altă parte, impactul există de la simpla prezență. Este imposibil să nu influențați o altă persoană care este conștientă de prezența dumneavoastră. La fel cu schimbarea. Dacă îmi doresc o schimbare dramatică, ce trebuie să fac eu ca narcisicul să nu mai fie narcisic? Ca narcisicul să mă iubească? Ca narcisicul să fie un om blând și drăguț? Este o așteptare nerealistă și da, nu o să am niciun impact și o să eșuez de fiecare dată când încerc, pentru că ignor realitatea. Dacă mă uit la realitate și văd narcisicul așa cum este el narcisic, pot să știu tot felul de metode și tehnici prin care să obțin de la narcisic anumite lucruri. Știu cum să obțin ceva pozitiv, știu cum să-l influențez, știu cum să-i produc schimbare și modificare, niciodată nu vor fi acelea ca el să nu mai fie narcisic, ca el să rămână coerent și consistent, ca el să facă toate lucrurile de care este incapabil să le facă. Nu voi obține asta, dar voi obține schimbare, voi obține cu totul altceva, voi obține schimbări superficiale de scurtă durată care mă pot ajuta să mai respir, să mai am momente în care să simt că exist și să simt că sunt semnificativ. Nu fantezii. Realitate, da. În realitate avem instrumente, în realitate putem, în realitate absolut orice facem are un impact, un efect și produce o schimbare. Că nu este cea pe care ne o imaginăm sau ne dorim, mai puțin contează. Dar mitul în sine, că nu am nicio putere și nu pot schimba nimic și eșecul este garantat, este fals. Un alt mit este nu sunt în stare. Lipsa de unui sentiment de autoeficacitate sau, altfel spus, autoeficacitate compromisă. Adică nu am competențele, nu sunt în stare să fac față situației, să rezolv ceva, să ajung într-un punct anume. Și ca atare, de ce să mă mai chinui, de ce să mă mai torturez, de ce să mai sufăr, pur și simplu renunț. Să vă spun de ce este un mit. Pentru că nu există om care să nu poată nimic niciodată. Nu există om care să nu fie echipat cu tot ce are nevoie ca să poată să facă cele mai mici lucruri. Except în zona de tulburări, de patologie sau disfuncții fizice reale, adică dacă există o paralizie de la gât în jos, dar chiar și acolo există soluții. Am văzut oameni fără mâini care găteau cu picioarele. Am văzut oameni fără picioare care mergeau cu mâinile. Nu există, nu pot, nu sunt capabili să, nu sunt suficient de echipați să. Este o predicție a minții
care este implantată, externalizată. Sigur, în viața dumneavoastră cineva v-a spus că nu sunteți suficient de capabili să. Pe de altă parte, sunteți capabili. Poate nu de un lucru sau altul. Nu sunteți capabili să, nu știu, să construiți un avion de la cele mai mici detalii până la cele mai mari. Dar clar sunteți capabili să vă identificați emoțiile, să le manifestați, să căutați să știți cine sunteți și ce puteți. Asta sigur puteți să faceți, pentru că este instinctuală, este o nevoie reală care ne conduce pe toți. Neputința este artificială, tocmai de aceea este și trăită extrem de disconfortabil, tocmai de aceea nu ne place și ne face să ne simțim în neregulă, ca să ne oblige să căutăm, să ne oblige să putem. Ultimul mit despre care vă voi vorbi astăzi este pesimismul, tendința de a gândi negativ în toate efectele și consecințele vieții noastre. Totul merge prost, totul se va sfârși prost, tot ce fac nu o să iasă, totul. Pesimismul este despre totul, pe care o diferențiază în lucruri specifice, în situații specifice, de la cele mai mici până cele mai ample, cele care nu au un impact până la cele care au un impact real. Nu poate exista doar negativitate. Dacă faceți un exercițiu și încercați și vă uitați cât puteți de neutru la viața celor de pe lângă dumneavoastră, o să vedeți că în viețile lor peste tot este și bine. Se mai întâmplă și lucruri negative, se mai întâmplă și situații tensionate, conflictuale și așa mai departe. Mai există și alegeri proaste, decizii nereușite și așa mai departe. Dar există și bine. Și dacă puteți vedea binele în viețile celorlalți, lăsați invidia deoparte și încercați să gândiți bine și despre dumneavoastră. Nimic nu ne scoate din neputință mai mult decât pozitivitatea. Și nu vorbesc despre o pozitivitate naivă și superficială în care să creăm basme și fantasme și scenarii, cum face narcisicul, ci vorbesc despre o raportare la realitate. Realitatea este formată din echilibru și atunci, inevitabil, după o tensiune, un lucru rău, trebuie să vină și un lucru bun. Pentru că așa este natura și așa este universul și așa este Dumnezeu în sine. Nu există rău fără bine și bine fără rău. Cel mai bine este să ne adaptăm realității pe care o avem, să o privim în ochi și să confruntăm situația în care ne găsim, chiar dacă este neplăcută și amenințătoare. Este singurul lucru care ne scoate din neputință, să ne uităm în realitate și să acționăm în realitate. Iar despre cum anume ieșim din neputință, voi vorbi într-o ediție viitoare. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.